transport valori pornită cu tractorul. Mașină de transport. Bani. Au adus banii la PCR și nu mai pornit. Pornește cu tractorul. Dane! Hai să vezi, mașină de transport valori pornită cu tractorul. Asta e tare de tot. Și nu pornește, fii atent, că e după colț, nu mai poți lua. Trebuie băgat pe YouTube.